ăsta ești tu, acolo e tatăl tău, apoi tatăl lui și tot așa. Dă-i înainte. O să treci pe lângă peruci pudrate, zale ruginite, mamuți și la final ajungi la un tip care stă ghemuit în noroi, mestecă un gândac și încearcă să nu moară până la apus. Omul ăla e strămoșul tău. N-are nume, n-are pantofi și n-are nici cea mai mică idee că tu, un urmaș îndepărtat cu o obsesie pentru snacksuri și o dependență ușoară de cafea, existi. Dar fii atent, dacă el sau oricare din miile de strămoși din lanțul tău genetic se împiedica într-un moment greșit. Nu făcea copii. Tu n-ai mai fi existat. Tu existi pentru că 1000 de oameni înaintea ta nu au murit când ar fi trebuit. N-ai noroc. Ești rezultatul unui accident violent și al biologiei încăpățânate. Așa că hai să vedem cât de aproape ai fost să nu te naști niciodată. Clasăm cele mai mortale 5 perioade din istoria omenirii. De la nașpa, dar supraviețuibil, la scrieți testamentul la naștere. Numărul 5. Epoca de gheață. 20.000 de ani în urmă. Planeta era o ladă frigorifică. Gheață groasă de 2 km acoperea Europa și America de Nord. Temperaturile scăzuseră cu peste 10 grade Celsius. Supraviețuire? Asta însemna să alergi după un mamut cât un autobuz și să te ferești de lei care te voiau la cină. Somnul? Într-o peșteră, înghesuit cu vreo 40 de veri și unchi pe care nu prea-i placi. Te-ai tăiat? Ghinion. Nici urmă de doctori. Doar niște frunze mestecate și multă speranță. Numărul 4. Răsăritul agriculturii, acum vreo 10.000 de ani. Un tip epuizat zice: băi, și dacă nu mai fugim după mamuți, ce-ar fi să facem mâncarea să vină la noi? Așa s-a născut agricultura. Sună ca un upgrade, nu? Ei bine, viața s-a complicat serios. Bolile s-au înmulțit. Mâncarea era slabă, iar dinții, vai de ei. Un singur an cu secetă, inundații sau invazie de lăcuste și toată comunitatea rămânea cu ochii în soare, sperând că scapă cu viață. Numărul 3. Invaziile mongole. Secolul al XIII-lea. Dacă vedeai un nor de praf pe orizont, aveai cam 3 minute să-ți regreți viața. Genghis Khan venea, cu armata lui rapidă, tăcută și mortală. Orașe întregi dispăreau. Oameni tăiați, arși sau folosiți ca scuturi umane în următoarea bătălie. Mongolii au ucis cam 10% din populația lumii de atunci. Repet, din lume. Numărul 2. Moartea neagră. Anul 1347. Europa primește un mic suvenir din Asia Centrală, ciuma bubonică. Transportată de niște purici care călăreau pe șobolani, boala a făcut prăpăd. A omorât între 30 și 60% din oameni. Simptomele? Ganglioni umflați, febră mare, sânge și moarte. Străzile erau pline de trupuri, doctorii arătau ca niște ciori sinistre, iar speranța de viață era doar o glumă amară. Numărul 1. Supererupția Toba. Acum aproximativ 74.000 de ani, un vulcan uriaș din Indonezia erupe cu o forță inimaginabilă. Aruncă în aer peste 2800 de kilometri cub de cenușă. Soarele dispare. Temperatura scade brusc. Pământul îngheață, plantele mor, animalele mor, oamenii aproape toți dispar. Se spune că la un moment dat au mai rămas mai puțin de 3000 de oameni pe întreaga planetă. Atât de rău a fost, încât toți cei care trăim azi, probabil ne tragem din acel grup minuscul. Fără lumină, fără hrană, fără speranță. Și totuși, cineva n-a renunțat. Tu ești aici pentru că niște oameni disperați au ales să lupte, chiar și în întuneric, chiar și în foamete, chiar și în mijlocul iadului vulcanic. Istoria nu e doar despre trecut. E despre cum am ajuns să fim aici și despre ce facem mai departe.